Bună seara, bine v-am regăsit! Începe emisiunea de ale Buzoianului. Astăzi îl avem invitat în studioul Campus TV pe domnul comisar Remus Nicula de la Serviciul Rutier din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție. Bună seara, domnule comisar, bine ați venit! Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră și mulțumim de invitație! Și eu vă mulțumesc pentru prezență. Sunt multe recomandări, multe evenimente. Știm cu toții că în aceste zile se circulă în condiții de iarnă și în județul Buzău și în municipiu. Dacă au fost probleme pentru foarte mulți buzoieni care înțeleg că au aglomerat secția de ortopedie a Spitalului Județean. Pe linie rutieră înțeleg că nu prea au fost probleme cauzate strict de condițiile meteo, nu? Da, noi n-am avut probleme autoturisme, autovehicule care să fie implicate în evenimente rutiere datorită carosabilului. Noi am fost angrenați și la sfârșitul săptămânii în aceste activități de dezăpezire, ca să spunem așa, pentru că împreună cu administratorii drumurilor vorbim de atât pe drumurile naționale, drumurile județene, cât și pe raza municipiului Buzău. Am ținut în permanență legătura cu aceștia și le-am sesizat chiar cu fotografii, cu mici filmulețe, zonele unde se impunea prezența acestora, pentru că a trebuit să intervenim în anumite, au trebuit aceștia să intervină în anumite, anumite sectoare de drum, vorbesc și pe drumurile județene. Chiar s-a monitorizat foarte bine acest lucru acolo unde nu s-a acționat, pentru că ați văzut dumneavoastră pe drumurile naționale sunt e carosabilul la negru și este un lucru îmbucurător acest lucru, pentru că a fost vineri, am avut vineri trafic spre Moldova și duminică la întoarcere la fel, destul de multe autoturisme, autovehicule au fost prezente pe drumurile naționale, mai ales și pe DN1B, vorbesc de Buzău-Ploiești, unde cei care și-au petrecut vacanța la munte au trebuit să se întoarcă acasă, atât și pe DN10, vorbesc de Buzău-Brașov, pentru că unii dintre ei s-au întors și pe acolo. Noi le-am asigurat prin prezența noastră o viabilitate a drumului și o prezență activă în trafic. Nu am înregistrat evenimente rutiere, vorbesc de, ați văzut că zilele trecute am vorbit de persoane care au decedat din evenimente rutiere, acestea le considerăm noi evenimente rutiere deosebit de grave și este un lucru îmbucurător că în acest weekend nu am înregistrat asemenea evenimente rutiere. Știu că au fost controle în continuare și pe linia echipării autoturismelor, dacă toți șoferii au înțeles și și-au pus anvelope de iarnă pe autoturisme. Da, vreau să vă spun că în această perioadă, în perioada respectivă, mai ales când carosabilul a fost acoperit cu gheață, zăpadă, echipajele de poliție rutieră au efectuat aceste controli în trafic. Vreau să vă spun că un echipaj de poliție în jur de 20-30 de autoturisme a verificat preț de o oră, o oră și jumătate și nu a găsit la momentul acela pe drumurile naționale, vorbesc pe DN285, această porțiune de drum între Buzău și Comisoaia, niciun autoturism care să nu fie echipat cu anvelope de iarnă. Cu toate acestea, pe DN10 am avut o situație, am întâlnit pe DN10 un conducător auto care nu avea anvelope, avea anvelope de iarnă, acestuia i s-a aplicat amenda, bineînțeles, sancțiunea contravențională și reținerea, retragerea mai exactă a certificatului de matriculare. Acesta a fost singurul caz când agenții de poliție rutieră au depistat conducători auto care nu au... Deci de la începutul anului până acum un singur șofer descoperit... Da, vorbesc de această perioadă pentru că noi, ați văzut și dumneavoastră, obligația o avem să avem echipat corespunzător al autoturismului atunci când cu anvelope de iarnă, atunci când carosabilul este acoperit cu zăpadă, gheață sau polei. Știu că sunt multe recomandări, dar chiar o să vă rog să le repetați pentru că șoferii, dar și pietonii ar trebui să țină cont de ele oricând. Da, și la sfârșitul săptămânii trecute am făcut aceste recomandări pe posturile locale de televiziune, atât la dumneavoastră, pentru că au fost solicitări și din partea dumneavoastră și este foarte bine că ne ajutați în această perioadă, pentru că mai reamintim, poate atragem atenția conducătorilor auto că să se gândească de două ori, de trei ori înainte de a pleca la drum și să verifice acest autoturism, pentru că contează foarte mult să fie din punct de vedere tehnic, să corespundă din punct de vedere tehnic. Ne gândim în primul și în primul rând la sistemul acesta de degivrare autoturism,
turismului, vorbesc de climatizare, vorbim de să funcționeze aeroterma respectivă, luneta să o avem, să poată să funcționeze, să se degibreze, să se dea zăpada jos sau gheața de pe luneta din spate, pentru a avea o vizibilitate foarte mare în ceea ce privește pe stradă, să putem să evităm orice pericol. Acesta este un aspect. Avem aceste anvelope, trebuie să fie, bineînțeles, autoturismul echipat cu anvelopele de iarnă, pentru că ați văzut distanța de frânare, nu pentru că este un marketing sau poliția rutieră a intervenit în a modifica legea în acest sens. Este bine știut că iarna începe de la 7 grade și atunci când temperaturile scad sub această, temperatură, atunci și anvelopele au o anumită textură și ele frânează mai încet sau mai mult, pentru că e vorba de textura acestui anvelope. De asemenea, trebuie să verificăm și bateria, pentru că atunci când este frig afară, ați văzut și temperaturile, am văzut câteva filmulețe în Rusia, dacă nu mă înșel, unde temperaturile au scăzut foarte, foarte mult, erau învelite motoarele, mai ales diesel, erau învelite cu pături ca să poată fi pornite în momentul în care vor să plece la drum. Deci bateria contează foarte, foarte mult. Nu vă mai spun, pentru că noi trebuie să avem o conduită în trafic. Vorbim de această distanță între autovehicule, pentru că trebuie să ne asigurăm că avem o distanță suficientă să frânăm în condiții de siguranță la față de autovehicul din fața noastră. Contează foarte mult acest lucru, această distanță de frânare. Să respectăm regulile de depășire, pentru că dacă ne vedem că din sensul opus sunt autoturisme care circulă, să nu ne angajăm în această depășire riscantă, foarte riscantă, putem să provocăm, ați văzut ce se întâmplă, foarte multe evenimente rutiere. Viteza de deplasare, pentru că este principala cauză generatoare de accidente rutiere, trebuie să fie respectată. Avem în localități, avem la trecerile pietoni viteza obligatorie 50 de km la oră, 30 de km la oră, în afara localităților, pe drumurile naționale 100 de km la oră, pe drumurile județene 90 de km la oră. Trebuie să respectăm acest lucru datorită acestui fapt, să nu fim implicați în evenimente rutiere. Aici vorbim de conducători auto, dar trebuie să ne gândim și la pietoni, pentru că avem, cum a spus și dumneavoastră mai devreme, au fost pietoni care s-au dus la spital pentru că datorită anumitor afecțiuni, pentru că au alunecat pe gheață și se pot întâmpla foarte multe evenimente nedorite. Dar să fie implicat într-un accident rutier pe asemenea vreme și să fie și zăpadă afară, acești pietoni i-am întâlnit, ați văzut că au decedat și la Puiești și la Oreavu, am avut accidente la Oreavu în municipiul Râmnicu Sărască, am avut evenimente rutiere în care au fost implicați pietoni care se aflau pe carosabil, nu traversau strada, pur și simplu se aflau pe carosabil, probabil datorită euforiei, probabil datorită alcoolului pe care l-au consumat. De aceea trebuie să ne luăm toate măsurile și să fim atenți la ceea ce se întâmplă în trafic. Bun, spuneți-mi dacă sunt acțiuni în această perioadă, în afara celor de verificare a autoturismelor, dacă sunt echipate de iarnă, dacă sunt și altfel de acțiuni. Da, să știți că și săptămâna trecută și Sfântul Ion ne-a prins tot, ca să spun așa, pe drum. Acțiunile noastre au vizat conducători auto care consumă băuturi alcoolice și se urcă la volan, pentru că vreau să vă spun, față anul trecut am înregistrat, agenții de poliție rutieră au depistat cu peste 100 de conducători auto care au condus sau urcat la volan și au consumat băuturi alcoolice, mai mult față de anul 2017. Adică se consumă băuturi alcoolice și inconștient, eu asta o numesc, ne urcăm la volan, pentru că dacă atunci când avem un pericol iminent, o neacurare de prioritate, o depășire neregulamentară, o viteză peste limita legală, dar atunci când consumăm băuturi alcoolice, cu bună știință știm că vrem să plecăm cu autoturismul din locul respectiv și mergem într-un alt, probabil spre casă, și știm sigur că vom pleca cu autoturismul, nu-l lăsăm acolo unde am consumat băuturi alcoolice. De aceea noi am acționat pe această linie și la sfârșitul anului și la începutul acestui an, și acum am înregistrat valori de, ca să spun așa, la aparatului foarte mari, 1,39 de exemplu,
pe aparatul acela de regări și mai mult decât atât, în urmă cu două ore, chiar două ore sunt, decât un conducător auto pe DN285 a fost surprins cu o alcoolemie de 0,89 pe acel, da? La ora 16:30. Deci în continuare valori extrem de mari. Se consumă băuturi alcoolice pe drumurile județene, pe drumurile naționale, pentru că noi suntem în prezență acolo, dar uitați ce se întâmplă. Nu ne gândim că putem să provocăm un eveniment rutier, putem să provocăm un accident rutier, putem să îi rănim pe cei care rănim foarte grav, pe cei pe care îi ducem. Știți bine de evenimentul rutier care s-a produs cu câtva timp în urmă, când cele două persoane au decedat și au probabil o să stabilească ancheta dacă a consumat sau nu băuturi alcoolice, dar oricum se consumă alcool și vreau să atrag atenția că noi în permanență vom acționa în acest sens. V-am spus de sărbătoarea Sfântului Ion, în care noi am fost acolo în zonele unde știm că se consumă băuturi alcoolice, pe raza municipiului Buzău, pe raza municipiului Râmnicu-Sărat, și acționăm în zonele respective. Și la weekendul trecut, exact sâmbătă, am avut o acțiune pentru depistarea conducătorilor auto care consumă băuturi alcoolice și, bineînțeles, au fost constatate 4 infracțiuni și 4 conducători auto care a fost sancționat contravențional, sub limita de infracțiune. Știu că a fost o situație deosebită și în momentul în care polițiștii au fost nevoiți să folosească arma din dotare, tocmai din cauza unui șofer care și consumase alcool, dar nici nu era șofer, că nu avea permis de conducere. Nu poți să dai permis de conducere, că ăsta a fost motivul pentru care au fost urmărit de către autospeciale și de către echipajele de poliție. Nu au oprit la semnalul de regulamentar făcut de agenții de poliție rutieră de pe raza municipiului Buzău și atunci s-a plecat în urmărirea acestei autoturism. Au fost opriți până la urmă în trafic, s-au folosit într-adevăr armamentul pentru că era o infracțiune și agenții de poliție au fost în temeiul legii, au acționat în temeiul legii folosind armamentul din dotare. Un telespectator întreabă, spune de fapt, pe colț la Miorița sunt parcate pe trotuar prin alternanță, ba o dubă, ba un MCV. Dacă vii dinspre piață să faci dreapta pe Vladimirescu, nu te poți asigura. Am înțeles. O să verific, dar eu știu că agenții de poliție rutieră probabil că vor fi oprit duba respectivă și poate luau măsuri în zonă. E o variantă, dar poate și de respectatorul are dreptate. Colegii de obicei opresc acolo când se află în misiune, că sunt în timpul serviciului și rezolvă anumite probleme de serviciu, pentru că probabil este vreo acțiune ordonată sau au în consemnă vreun autoturism. Dacă dubița aceea, ca să spunem așa, să folosim acest termen, era în zonă oprită neregulamentar, o să vedem dacă este un obicei sau dacă probabil era doar în momentul respectiv acolo. Tot despre ce se întâmplă în municipiu a fost o comisie, din nou s-a întrunit Comisia pentru Siguranța Circulației la primărie și înțeleg că s-au luat măsuri pentru șoseaua de centură între Fabrica de Bere și Pădurea Crâng. Vor fi amplasate din nou separatoare de sens, nu? Noi avem, știți bine că această variantă de DN25 sau șoseaua Nordului am avut două puncte vulnerabile, vorbim de cele până la Fabrica de Bere și celele după în curba aceea și s-au găsit utile, pentru că evenimente rutiere nu mai înregistrate în zona respectivă și, bineînțeles, la coborârea de pe pod din intersecția cu zona veteranilor, am avut evenimente rutiere, dacă țineți minte, am avut separatori de sensuri din plastic în zona respectivă, exact cum sunt făcute rondurile acestea în municipiul Buzău, pentru că în zona respectivă au fost înregistrate drumul acela care ajunge în spatele cimitirului, provoca foarte multe evenimente rutiere și atunci am avut separatori de sensuri pentru a nu mai efectua viraje la stânga, la dreapta, de pe strada veteranilor, de pe acea stradă și se vor fi montate aceste separatori de sensuri. Este un proiect mai vechi de anul trecut, sperăm să rezolve și ar fi foarte bine ca să nu mai înregistrăm asemenea evenimente. Ați văzut la început de an a fost acel eveniment rutier tragic acolo. Mai avem pe cineva la telefon. Bună seara! Sunteți în direct. Bună seara, doamna Magda. O rugăminte pentru domnul comisar. Pe strada Sculpturii, da, de la intersecția cu Aurorii, s-a făcut, este sens interzis. Da. Așa, dar este singurul marcaj de sens interzis acolo.
Sugestia mea ar fi să puneți semnul respectiv de sens interzis în toate intersecțiile. Mai sunt două intersecții până în capul străzii. Sunt o groază întreagă de conducători auto care nici la ora actuală nu respectă indicatorul sens interzis, care vin după Parâng, după Plevnei. Păi au obligatoriu. Au interzis la dreapta. Au obligatoriu. Puneți-le și-o de asta ca să se vadă dacă au intrat pe sens interzis, să vadă mai departe că e sens interzis. Că păi, ce să le facem? Nu trebuie să stăm cu poliția pe fiecare conducător auto? Am înțeles ce spuneți dumneavoastră. Cu toate că există acel indicator care îi obligă să vireze pe strada în dreapta, ei merg înspre stânga pentru că dumneavoastră spune să avem un indicator de accesul interzis acolo. Este un singur acces interzis la intersecția cu Aurorii, de unde începe restricția. Am înțeles. Vedem ce putem să facem. Pentru mulțumim. Intervenție. Telespectatorul de mai devreme revine și spune că e un obicei la Miorița să se întâmple așa. Okay. Am înțeles. Probabil că este restaurantul de acolo și eu am mai discutat în urmă cu vreo 2 ani cu cei care se ocupă de administrarea acelui restaurant, acelui societăți și sunt curios să văd dacă așa este, o să verificăm dacă acea dubiță este permanent în zona respectivă. Vis-a-vis de măsurile care s-au tot luat în Comisia de Siguranță Rutieră, știu că pe foarte multe străzi au fost schimbate sensurile, adică s-a instituit sens unic. A fost o perioadă în care ați acordat doar avertismente, de atunci buzoienii din zonă s-au obișnuit sau ați aplicat și amenzi? S-au obișnuit, ați văzut și dumneavoastră că cei de la Poliția Locală au stat în permanență sau sunt în permanență acolo unde se fac aceste sistematizări, aceste reamenajări ale străzilor și au fost de bun augur pentru unii, poate pentru alții au fost nemulțumiri, dar în momentul în care avem o situație de o tamponare, atunci vă dați seama că luăm măsurile și nu mai avem nevoie de avertismente. Și mai ales acum avem, vă dați seama, toată lumea știe de această sistematizare, luăm măsura sancționării. Mai avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara. Referitor la accidentul de la Grăzdana, cât pe ce să fie 5 victime? Întâmplător am o rudă care a stat la masă cu ei, tot în Grăzdana, au plecat 5 în mașină mai jos, unul să-și ia cardul, că terminase banii, și încă unul. La întoarcere au trecut pe lângă moarte, cum s-ar spune, că ei au plecat mai jos decât tot în Grăzdana, dar mai spre Mierea. Ruda asta noastră i-a zis, zice, hai să te duc acasă, că băbusești, n-a vrut. Zice, nu, mai stăm. Deci au plecat în jos, unul să-și ia cardul și unul să se plimbe. Cel cu cardul s-a răzgândit, mă, eu nu mai merg, rămân că sunt obosit și mâine merg la muncă. Și celălalt, și-au rămas cei 3. Deci ei se duceau înapoi la barul unde petrecuse. Am înțeles. O seară bună. Mulțumesc, doamnă! Și dumneavoastră, o seară bună, îi mulțumim, doamnei, că a spus lucrurile acestea. Chiar aș dori să văd dacă avem numărul dânsei de telefon, să o contactăm ca să putem să ne dea mai multe amănunte, că sunt foarte importante. Da, nu apare numărul, dar dânsa poate trimite un poate mesaj. Poate trimite un mesaj să ne dea numărul de telefon, acordul, să o contactăm, da, ca să putem să stabilim și celelalte persoane, celelalte două persoane care au fost în autoturism și un lucru extraordinar de bun, că luăm act de aceste lucruri, pentru că nu vrem să se mai întâmple o stradă, un drum județean necirculat la o oră în care nu era un autoturism acolo și s-a întâmplat o asemenea tragedie. De ce? Pentru că acești ocupanți, că până la urmă și pasagerii și conducătorul auto trebuiau să știe că nu au ce să caute în acel autoturism și foarte bine au făcut ceilalți doi că nu s-au urcat în autoturism și îți vine că am avut și situația de la Mărăcine cu câțiva ani în urmă în care același lucru, în loc de 2 persoane decedate, puteau să fie 4 persoane decedate la Mărăcine, la acel magazin, știți că au intrat în zid cu autoturismul și acolo au plecat într-adevăr de la discoteca respectivă 4 persoane, 2 s-au dat jos. Și aici a fost un mare noroc că nu am avut mai multe victime, cu toate că uitați ce s-a întâmplat, am fost 2 persoane decedate și al treilea, din câte știu, este în comă la București. E o mare problemă, e din păcate un fenomen care nu poate fi eradicat, acesta cu alcoolul la volan. Facem apel întotdeauna, faceți dumneavoastră apel la conștientizarea pericolelor la care se supun și șoferii, dar și ceilalți participanți la trafic.
dar au fost situații. Situații. Chiar am avut surpriza, la sfârșitul anului trecut am desfășurat o activitate cu în jur de 300 de adolescenți de la diferite licee de pe raza municipiului Buzău și din marea aceea, ca să spun așa, pentru că sunt 300 ceva de persoane la Muzeul Județean, a desfășurat această activitate. Am găsit o domnișoară de 18 ani care mi-a relatat față de toți ceilalți, au avut chiar curaj, precum doamna care a fost mai devreme, să ne spună o istorie. Am întrebat-o pur și simplu dacă cumva s-a găsit în situația în care a fost la o petrecere, a fost la o întâlnire cu prietenii și cei care conduceau au consumat alcool. Am fost surprins să aud faptul acesta că într-adevăr cu o săptămână în urmă se întâmplase acest lucru, da, și față de acei oameni și profesori, diriginții au recunoscut, și-a dat seama că a greșit, că s-a urcat în autoturism respectiv în condițiile în care cel care conducea consumase băuturi alcoolice. Când vorbim de conștientizare, trebuie toți să facem lucrul acesta. Eu am mai spus și facem una, eu știu, ca să înțeleagă toată lumea, alcoolul este reflexele, deci chiar am putea să vorbim cu un medic specialist, un doctor în domeniu, să ne spună cât de greu reacționează un conducător auto în momentul când vede un pericol. Cât de greu. Ați văzut și de fapt ce se întâmplă. Ați făcut la un moment dat și un test cu niște ochelari speciali. Am făcut numai unul. Prin care se vedea exact ce s-ar vedea după consumul de alcool. I-am prezentat și la dumneavoastră aici, da? Și într-adevăr atunci când ești conștient și privești prin acești ochelari, îți dai seama exact cam cât de distorsionată este privirea, cât încetoșată este mintea ta și nu ai cum, și ești conștient de faptul acesta că tu porți acei ochelari. Dar în momentul când ești sub influența băuturilor alcoolice sau ați văzut dumneavoastră că avem valorile acestea peste 0,90 sau 0,45 când facem acest test. Avem pe cineva la telefon. Bună seara, vă ascultăm. Bună seara, domnule Ionescu. Bună seara, domnule comisar. Bună seara. Domnule comisar, o rugăminte, dacă se poate multiplica intervenția dumneavoastră în oraș vis-a-vis de pietoni, la trecere de pietoni, să învețe să treacă în pas grăbit, așa cum scrie la lege, într-un pas violina, să nu mai treacă nici cu telefonul de mână, adică și ca prevenție și sancțiuni, o amendă, cum să vă spun, de fapt, un avertisment la fiecare și ulterior, dacă se constată că sunt a două, trei avertismente unul după altul, de ce nu și chiar și o amendă pentru pietoni? Nu este normal ca să se arunce așa în petrecerea de pietoni fără să se asigure sub nicio formă. Aici un aspect și doi, domnule comisar, cine este responsabil de cântărirea mașinilor pe șoselele noastre din țară din punct de vedere al tonajului? Două instituții. Două instituții, SCTR-ul și Consiliul Județean, pentru că au și... Au cumpărat de curând. Și care n-au mai... Da, un cântar, exact. Vă rog. Atunci, dumneavoastră, câte făgașuri sunt pe partea dreaptă, deci pe banda aceea de urgență, dacă zicem de la Buzău către București? Da. Câte făgașuri sunt create de aceste mașini? La spătarul, la fel, când se intră dinspre București, în dreapta, sau dinspre Popasul de la țintă, se face în stânga. Ați văzut că nici nu se poate trece cu autoturism aproape de diferența de nivel care este acolo din cauza acestor tiruri. Adică ar trebui luate niște măsuri și din partea noastră pe undeva ca aceste mașini să nu mai circule cu asemenea tonaj. Și probabil că în paralel și tras la răspundere și cei care fac acea mixtură, cei care fac asfaltează. Probabil că e cumulat și din partea șoferilor cu tonaj și din partea celor care fac șoselele, ceva nu e în regulă. Pentru că n-ar trebui să se ajungă la așa ceva. Vă mulțumesc! O seară bună! Haideți să începem cu sfârșitul, să spun așa. Avem pe DN 285 un acostament modernizat și o bandă de circulație, nu sunt două bande de circulație.
Pe acel acostament motorizat, într-adevăr, mai sunt denivelări în anumite zone, chiar în anumite zone sunt denivelări destul de, exact cum a zis și telespectatorul, diferențe de nivel și, într-adevăr, acolo noi le-am sesizat administratorului drumului public pentru că ei trebuie să ia măsuri, vorbim de la drumuri județene, de Consiliul Județean, iar drumuri naționale de compania de infrastructură și pentru a remedia. Ați văzut că drumurile naționale arată cât de cât în regulă față de alte județe, vorbesc și de acest DN1B, sunt într-adevăr în anumite porțiuni în care se mai poate interveni. Cu privire la aceste controle care se fac de către ISCTR, pentru că ei sunt acolo, trebuie să tonajul nu se respectă și noi le-am atras atenția, nu mai putem să mai lucrăm în colaborare cu ei pentru că nu, legea nu ne mai permite decât în anumite situații când avem acțiuni foarte rar. Dânsii acționează, cred, permanent, pentru că am văzut echipajul lor în permanență pe drumurile naționale. Cu privire la mixtură, vă dați seama că doar cei de la Compania Națională poate să verifice aceste aspecte, dar, într-adevăr, e bine că ne-a sesizat și mai sunt, într-adevăr, și anumite probleme. Se pot întâmpla evenimente rutiere datorită calității drumului. Pietonii. Vorbim de pietoni. Într-adevăr, ați văzut și noastră și în emisiunile pe care le-am mai făcut aici, sunt mulți conducători auto care sesizează acest lucru. Spun că atunci când ajung la trecerea de pietoni, aceștia nu, nici măcar nu se uită în stânga, nu se uită în dreapta, să vadă că poate acel conducător auto, eu știu, desfășoară alte activități, circulă cu o viteză mai mare, trebuie să ne gândim la viața noastră și trebuie să ne asigurăm. Recomandarea mea și a noastră este, atunci când ne apropiem de o trecere de pietoni, până să ne angajăm în traversarea ei, ne asigurăm în stânga, ne asigurăm în dreapta și să traversăm strada numai în momentul în care acel conducător auto a oprit. Când vedem că acesta a dat semne că, că oprește. Ați văzut că avem acele dispozitive de calmare a traficului la trecerile pietoni, le-am montat, au fost montate. Bine, de telespectatorul spunea nu numai de asigurare, ci și de faptul că de multe ori pietonii mai pierd timpul așa pe zebră. Asta vreau să vă spun, că în afară de aspectul acesta, să ne asigurăm, trebuie să, atunci când traversăm strada, să o facem într-un paz vioi. Eu am spus pe decretul... Cine 30... poate, evident. Bineînțeles, pentru că mai sunt și persoane, ați văzut și noastră că sunt persoane în cârje, sunt persoane cu dizabilități, sunt persoane care se deplasează greu, atunci bineînțeles că trebuie să fim foarte atenți. Dar, cu vorbitul la telefonul mobil, au fost făcute studii și pe posturile naționale de televiziune, cât încetinesc și cât încetinesc și cât ne face să fim neatenți atunci când noi vorbim la telefonul mobil. Chiar te sfidează anumiți pietoni, pentru că se află pe trecerea de pietoni, vorbesc cu o nonșalanță, pentru că am observat-o cu toții, când nu suntem, bineînțeles, eu, când nu suntem cu echipajul de poliție și dacă cumva îi atrage atenția sau le faci un semn discret, atunci sunt foarte supărați de ce ne permitem că ei sunt pe trecerea de pietoni. Dar trebuie să avem mare grijă că această trecere de pietoni nu este o prelungire a trotuarului și de aceea atrag atenția și asupra aspectelor acela unde scoarul dintre benzile de circulație. Mulți dintre ei consideră că s-au angajat în traversarea pe sensul celălalt de mers, ajung la scoar și pur și simplu să aruncă și pe cealaltă bandă. Nu se gândesc acolo, poate să lase autoturismele să treacă pentru că ei încă n-au ajuns pe sensul lor de mers și după aceea că e un trotuar. Acel scoar dintre sensuri este un trotuar. Ne oprim pentru publicitate, revenim în câteva minute și citim mesajele pe care le-ați trimis.